Recondiționăm o vană de fontă din aia mai antică aici, din alea mai de mult. M-am pus o curăț pe aici, pe margine, că și cum o vopsit-o, uitați, nu curăța, vopsa, o lăsa pe aici tot absolut. Dar cea mai tare fază e aici cu recondiționatul, e aici pe fundul ei. O prins un fel de culoare și ce am dat eu și am încercat și am văzut că merge. Dai coșmirghe lutate și gata, nu? Te pui să vopsești, cum am văzut, nu știu de la ce cobor au, nu știu ce vopsele, cu întăritor, cu nu știu ce. Și se plângea lumea că după 4 ani de zile au început să sară vopsaua și nu mai știu ce au făcut și asta e. Dom'le, te pui să o șmirguiești un pic și o curăți un pic, că nu dor tu în vana asta, tu te speri și gata, n-ai rost să bagi 100 de lei pe vopsele. Prostia ce am văzut iar la vana asta aici, am pus aici un boloboc pe marginea asta și ea în partea dreaptă e lăsată mai jos, cam în partea stângă aici unde e scurgerea. În loc să aibă fugă pe scurgere, o lăsat-o pe invers. Că de-aia cred că o și prins piatra asta aici pe fundul ei. O iei la șmirlitate și o faci lună și bec cu șmirligă. Și după aia poți să-i dai și cu pâslă un pic, să finisezi un picuț, oricum. Eu o să mai revin cu clipul ăsta după ce termin cu lustruitul și să vă arăt ce a ieșit. Uitați aici rezultatul la ce am lucrat eu pe aici. Deci, oricum, eu zic că nu merită să o recondiționez. Aici e lovită, deci duci șmalțul ăla de pe ea, mai pe aici, mai în alte părți pe aici, deci am frecat-o inclusiv cu polizor, cu pila, cu... Deci nu se ia degeaba, că deja e, uitați și aici e cam uzată. Deci, concluzia mea personală, domnule, schimbați vana, nu vă apucați de vopsit și de făcut alte șmecherii și mai dai că îi pui nu știu ce vopsele și nu știu ce. Oricum poate că și eu încerc să o vopsesc, dar concluzia mea personală e schimbați vana. Deci asta e cea mai viabilă soluție. Schimbați vana, domnule, schimbați vana. Pune una nouă. Ce vrei să țină o vană 100 de ani? Și ea se uzează, se coace, se crapă, să... Asta e recondiționare adevărată. O schimb și pun una nouă și gata, așa. Asta nu știu câte kilograme are, cred că are 80-100 de kg. Când o să o scot de aici, am să mă chinui să o scot. Revin cu vana asta de la baie, aia de fontă veche, de 30-40 de ani, cât a fost, cum v-am spus, că vreau să o vopsesc. Deci, am spălat-o bine, am șters-o cu hârtie igienică, cu șervețele de bucătărie, să ia toată umezala de pe ea, da? După aia am uscat-o cu uscătorul să se usuce foarte bine. Am deschis geamul aici să tragă curență, să se usuce, să fie uscate, că așa spun meseriași, să o leși, să se usuce foarte bine, să o tragă aerul. Între timp am pus niște benzi de protecție pe aici, să nu dau cu vopseaua. Și am cumpărat și spray-ul ăsta. Deci 2 tuburi am luat ca să stau liniștit. Pe prospectul lui scrie ca să-l agiți vreo 3 minute. Are ceva în el acolo, ceva fier și sămânță și trebuie agitat bine să fie agitat. Asta e vopsea gata preparată. Și că
De-abia am scos-o de acolo, trebuie să tai cu flexul pe acolo legăturile astea ce le am pe acolo. Ca să scot, că n-am, pe partea de sus n-am putut să se desfacă șurubul ăla, să rea de pe... Asta era prea strâns, sau cum a fost, nu știu ce au făcut cu el, de nu l-am putut desface. Oricum și garniturile astea de jos era coaptă acolo, trebuie să mă duc la magazin să găsesc, să-mi facă altele, poate nu cumpăr cu totul, nu știu. Dar ideea e că vreau să vopsesc, să vedem ce iese cu vopselele astea, că toată lumea le laudă, că sunt bune, că iese... Uite ce scrie pe ea, cum scrie ce? Aspect ca nou, aderență foarte bună, rezistă în timp. Scria pe acolo până la 10 ani să reziste, nu, să reziste și 8, eu ce să zic. Eu sper să iasă un lucru bun, dacă nu, o duc la tomberon și o să-mi cumpăr una nouă. Pentru 40 de lei câte un spray din ăsta, nu-i mare investiție, chiar dacă nu iese bine. Tot, eu zic că iese mai bine ca și acum. Uitați pe acolo cât am șters, cât am spălat, cal, cardelără, nu știu, poate cu polizor ceva dacă îl dădeam sau îl făceam sau nu știu, nici cu polizor nu merge. Că l-am frecat-o cu polizor tot nu merge. Deci oricum e atacat așa pe șmalțul ei. Șmalțul e infiltrat în șmalțul ei, infiltrat. Deci are la bord 30-40 de ani vana asta lejer. Cred că de când s-a făcut blocul nu s-a scos de aici, sau poate s-a scos, nu știu. Oricum revin cu vopseaua să vă arăt ce a ieșit după ce am vopsit. Ți-am vrut să zic că vopseaua scria despre că se uscă în 15 minute, dar nu prea cred, dar să se uște în 50, tot e bine. Asta e rezultatul după vopsire, uitați. Deci, cum ating vopseaua cu un pic de ceva, cum și cu unghia, dacă mă fac mai tare, sare de acolo, uitați. Uitați. Dacă fac cu unghia, sare tot. Deci, poate cu altă vopseaua merge, dar cu asta ce v-am arătat eu din spray-ul ăla, nu-i bună de nimic. Asta lui treaba cu ea, mai bine nu cumpăram. Oricum, părerea mea, cea mai bună recondiționare la tomberon, la fer vechi și alta nouă pentru câteva sute de lei. Pui una nouă pe aia, pe acrilică din aia, pe fibră de 30 de kilograme. Asta de aici am să o tai în două, să o scot de aici, e greau ca pământul, nu pot să o mișc nici doi oameni. Cam atâta. Vă mulțumesc și să auzim numai de bine.